acest videoclip puternic, împărtășim cu tine o parabolă simplă care te va ilumina cu privire la valoarea lucrurilor pe care le dorești. Noi toți, cel puțin odată în viață, am visat la ceva diferit față de ceea ce aveam. Ne-am simțit aproape blestemați în comparație cu alții și am început să ne adresăm Universului, lumii și lui Dumnezeu pentru a încerca să schimbăm lucrurile. La sfârșitul videoclipului vei simți că ai resursele necesare pentru a înțelege și atinge ceea ce îți dorești cu adevărat. Îți facem această promisiune. Urmărește videoclipul până la sfârșit. Să începem. Era odată un om care visa să aibă o viață mai bună. Nu-i plăcea casa în care locuia, hainele pe care le purta și tot ceea ce îl înconjura. Se întreba, de ce alții au tot ce-și doresc, în timp ce eu nu am nimic? Aș vrea să am o casă frumoasă, gândea omul. Într-o zi, omul s-a întâlnit cu un vrăjitor. Am auzit gândurile tale, i-a spus vrăjitorul, și sunt gata să te ajut. Spune-mi ce-ți dorești, iar eu îți voi îndeplini dorințele. Omul a fost extrem de entuziasmat. Nu-i venea să creadă ce noroc am avut. Era suficient să ceară și va primi. Poate că vrei ceva în schimb? A întrebat omul, dar vrăjitorul a răspuns că nu dorește nimic în schimb. Omul a continuat, da, bine, de acord. După atât de mult timp, știu exact ce-mi doresc. Vreau o casă mare și frumoasă, o femeie frumoasă, care să știe să gătească și mereu să am foarte mulți bani, a spus omul entuziasmat. Ei bine, a răspuns vrăjitorul, mergi și culcă-te. Când te vei trezi mâine dimineață, vei avea totul. Într-adevăr, a doua zi dimineață, omul s-a trezit într-o casă luxoasă, întâmpinat de o soție frumoasă și zâmbitoare. Micul dejun era pregătit. Totul era perfect. Avea chiar și un cont bancar pe numele lui, iar oricât cheltuia, suma se reîncărca automat. În primă fază, omul era extaziat de norocul său. Dar zilele au trecut rapid, apoi lunile, și nimic nu s-a schimbat cu adevărat în viața sa. Omul se întreba ce mai putea dori, având deja totul. Totuși, chiar și cu toate acestea, nu putea găsi fericirea atât de dorită, astfel că a decis să-l revadă pe vrăjitor. De ce nu mă simt fericit, chiar dacă am totul? A întrebat omul vrăjitorul. Acesta a răspuns, ai primit tot ceea ce-ți doreai, așa că acum ar trebui să fii fericit. Nu pot. Mă simt singur în casa mea imensă. Frumoasa mea soție nu mă face fericit. Banii pe care îi doream atât de mult nu mă împlinesc. Spune-mi, de ce ai cerut o casă, dar nu ai cerut căldura unui cămin? Ai cerut o soție, dar nu ai cerut iubire și înțelegere? Ai cerut bani, dar nu ai cerut libertatea, puterea și bucuria pe care banii le pot aduce, a răspuns vrăjitorul. Mulțumesc. Am înțeles totul. Vreau totul. Tot ceea ce ai. Dacă ai înțeles cu adevărat totul, atunci du-te și creează-l singur, a spus vrăjitorul și a dispărut. Omul s-a trezit în vechea sa casă, singur, fără soție și fără bani. Dar acum avea încredere și conștientizarea a ceea ce dorea cu adevărat. Fericit este cel care descoperă călătoria către sine, căci adevărata bogăție se găsește în înțelepciunea interioară. Acesta este adevărul care strălucește mai puternic decât orice comori ale lumii. Dacă această parabolă a rezonat cu tine, te invităm să ne lași un comentariu și să ne împărtășești gândurile tale. Nu uita să apeși butonul de abonare și clopoțel pentru a primi mai multă inspirație și înțelepciune în călătoria ta interioară. Ne revedem în următorul videoclip.